Organizația Mondială a Sănătății lansează primul ghid global pentru investigarea originii agenților patogeni și prevenirea epidemiilor și pandemiilor. Este unul dintre subiectele pe care le discutăm astăzi la raportul de gardă cu domnul dr. Marius Geantă. Bine ați revenit! Bun găsit tuturor! Domnul dr. Marius Geantă, președintele Centrului pentru Inovație în Medicină. Acum o săptămână ne-am simțit foarte bine, ne-am distrat teribil în studioul Radio România Cultural. O să mai veniți în studioul Radio România Cultural. Acum intrăm cumva în rutina noastră obișnuită. Așadar, este unul dintre subiectele pe care le discutăm astăzi și m-am oprit asupra acestui subiect pentru început, pentru că în urmă cu câteva săptămâni, în orice caz în luna august, citisem că sunt mai multe cazuri de infecție cu SARS-CoV-2, deci de COVID-19, în timpul verii, comparativ cu alte viroze. Și rămâne cumva interesantă această situație. Da, și asta au lucrurile și am constatat și în vara anului 2024 același fenomen pe care l-am constatat și în vara anului 2023, primii 2 ani de după terminarea urgenței de sănătate publică, numită COVID-19. Erau multe opinii care s-au consolidat la un anumit moment și care vorbeau despre o suprapunere a vârfului de infectări cu SARS-CoV-2, o suprapunere a acestui vârf cu vârful de infecții gripale, de exemplu, sau infecții cu alte tipuri de virusuri respiratorii, dar iată că lucrurile nu stau neapărat așa, iar în perioada verii în care, evident, infecțiile respiratorii pe care le știm clasic sunt mult mai puține, totuși constatăm că pentru COVID-19 lucrurile sunt puțin diferite. Acum nu avem încă o explicație de ce se întâmplă acest lucru. Important însă să constatăm și să încercăm să ne dăm seama, pe de-o parte, dacă e un fenomen încă temporar, având în vedere că totuși SARS-CoV-2 cu variantele lui e un virus relativ nou și încă nu s-a așezat în ecosistemele biologice. Asta e important și de asemenea e important să știm dacă și cum ar trebui să ne protejăm în perioada verii. Iată că, deși interesul mediatic a scăzut în mod evident în ultimii ani față de acest subiect și o temă care a și ieșit din sfera de preocupări a multor oameni și e foarte bine că s-a întâmplat acest lucru, totuși sunt necunoscute în continuare, e nevoie de cercetări în continuare și asta se întâmplă, cercetări asupra și a efectelor vaccinării. Încă o dată trebuie să spunem că studiile pe zeci de milioane de oameni realizate până acum, repet, până acum, nu ne-au adus informații, de exemplu, despre alte reacții adverse decât cele pe care le știam din prospectele vaccinurilor, ceea ce cred că este remarcabil, având în vedere perioada scurtă de dezvoltare a acelor vaccinuri. Deci e nevoie de astfel de cercetări în continuare și e nevoie de un cadru de lucru la nivel național, la nivel european, la nivel global, pentru situații de acest gen, un cadru care nouă ne-a lipsit înainte de pandemie și care cadru strategic a fost imposibil de definit în perioada critică, pentru că acolo erau altele urgențele. Și nu știu dacă nu cumva ne lipsește și în continuare. În orice caz, ce este interesant apropo de acest subiect, așadar, acest prim ghid global a fost lansat cu sprijinul grupului consultativ științific pentru originea patogenilor noi. Există o amenințare reală și serioasă, chiar dacă nouă ni se pare că, în fine, a trecut și că cine știe cândva o să mai vină poate o epidemie sau pandemie. Există amenințări reale și ceea ce este de asemenea foarte important și se menționează în articolul de pe raportul de gardă este faptul că trebuie privite toate aceste amenințări, sigur că da, nu așa panicați și blocați în acțiune, ci integrat. Sănătatea umană, sănătatea animală și mediul înconjurător. Da, exact. Acesta este conceptul de One Health, de fapt, Exact. care, din punct de vedere teoretic, este prezent de ani buni.
de fapt, dar niciodată nu a avut o amplitudine importantă, nici măcar în timpul pandemiei, îndrăznesc să spun. Acum este un moment bun pentru implementarea pe scară largă a acestui concept, care sigur are această dimensiune științifică. Și aici, în mod clar, e nevoie de investiții serioase pentru a înțelege și mai bine această interrelație dintre sănătatea oamenilor, animalelor și sănătatea mediului. Avem nevoie aici de cercetări aprofundate, cu adevărat multi și transdisciplinare, aici nu este nicio discuție, și avem nevoie în același timp de conectarea acestei sau acestor tipuri de cercetări cu ceea ce se întâmplă în fiecare zi, în fiecare moment, din punctul de vedere al posibilelor riscuri asociate cu patogeni noi sau patogeni vechi care își schimbă poate la un moment dat comportamentul și am mai văzut astfel de situații. Marea oportunitate este adusă de noile tehnologii, de fapt. Avem foarte, foarte multe tehnologii și noi am vorbit la Știința 360 despre foarte multe dintre ele. Tehnologii care ne permit cu adevărat să avem o monitorizare continuă în multe zone de pe glob a patogenilor, aș spune chiar în timp real și fără costuri uriașe. Dar e nevoie de prioritizarea acestei teme, e nevoie de realizarea unui cadru strategic prin care să știm exact ce avem de făcut. Evident, e nevoie de finanțare și foarte important este nevoie ca să cei care sunt implicați în astfel de proiecte să arate beneficiile pentru oameni și pentru societate. Să nu pară că este fie ceva cum să spun, extrem de politic și deconectat de nevoile oamenilor sau ceva de interes pentru o elită științifică și din nou deconectat de nevoile oamenilor. Articolul e pe raportul de gardă. Mergem mai departe. Un alt articol foarte interesant se referă la tehnologia portabilă, wearable în limba engleză. Apple Watch poate este cea mai cunoscută dintre acestea, care și-a depășit de mult, menționează articolul respectiv, doar rolul de monitorizare a activității fizice. Iată, un nou studiu realizat de Universitatea din Australia de Sud arată faptul că aceste dispozitive ar putea juca un rol mai mare, și aici citesc din articol, evident, în detectarea timpurie a bolilor, în special a fibrilației atriale și a COVID-19. Am încheiat citatul. Există vreo legătură între cele două? Adică Este altceva o întrebare bun? foarte bună și asta am încercat și eu să-mi explic. Și aici cred că da, legătura este dată de fapt de oportunitatea prezenței acestei tehnologii, acestor dispozitive portabile pe scară largă la mâna foarte multor oameni. Este o tehnologie, vorbeam mai devreme și despre patogenii noi și oportunitatea pe care, de fapt, tehnologiile pe care le avem la dispoziție o aduc. Această oportunitate este și dacă vorbim despre ceasuri sau brățări inteligente pe care le purtăm. Ele sunt cunoscute ca dispozitive de foarte mulți ani, sunt validate ca dispozitive medicale sau unele aplicații de pe ele de, din nou, ani buni, dar niciodată, dacă vorbim despre fibrilație atrială, niciodată nu ne-am apropiat măcar de potențialul maxim pe care aceste dispozitive l-ar putea avea în depistarea precoce a unui tulburări de ritm care pot să indice eventual riscul și diagnosticul de fibrilație atrială. Ar trebui să spunem că în aceste situații, în cazul acestor dispozitive, putem să vorbim despre depistarea precoce, nu despre diagnostic. Diagnosticul se pune în cazul fibrilației atriale cu mijloacele medicale clasice pe care noi le știm, EKG N12, derivații și așa mai departe. Dar faptul că această tehnologie este disponibilă pe scară largă creează această oportunitate de a identifica mult mai repede, precoce,
aceste posibile cazuri și dacă ne gândim că fibrilația atrială este principalul factor de risc pentru apariția accidentului vascular cerebral, ne dăm seama de fapt cât de mare este această oportunitate și ce impact ar putea să aibă. Dacă vorbim despre COVID, aici avem date care vin din foarte multe studii derulate în timpul COVID și care au plecat tocmai de la faptul că această tehnologie era disponibilă pe scară foarte largă și se generau date, tot felul de date, care au fost colectate și analizate cu adevărat big data, adică tehnologii disponibile pe, cum să spun, pentru sute de milioane sau poate miliarde de oameni. Deci ne dăm seama cât de multe date au putut să fie astfel colectate și asta a ajutat practic la rafinarea unui algoritm de depistare precoce pentru COVID-19 și este cu atât mai remarcabil cu cât vorbim despre o acuratețe de 87% pentru o boală care și ea a fost definită în timp ce aceste date erau colectate. Comparația este cu fibrilația atrială, pentru care standardul de diagnostic, felul în care este pus diagnosticul, este cunoscut de zeci de ani. Referința era foarte, foarte clară. În cazul COVID, tabloul a fost tot timpul în mișcare, era normal să fie așa. Deci este cu atât mai important că aceste dispozitive portabile o să aibă un grad atât de mare de acuratețe. Deci, lucrurile din acest punct de vedere, acum avem și dovezi științifice, rămâne să vedem cum pot să fie implementate cu adevărat în sistemele de sănătate, chiar sănătate publică, pentru că putem să vorbim despre depistare precoce și prevenție în ambele cazuri. Cum vor fi aceste tehnologii implementate mai bine. Bun, mai avem două subiecte. Despre unul am mai discutat în intervențiile noastre. Este legat de riscul de obezitate, care se pare că este influențat și, dar, și repet, nu este o noutate, este influențat de determinanții sociali și structurali ai sănătății. Iată, încă un studiu confirmă acest lucru, un studiu realizat de o echipă interdisciplinară, scrie raportul de gardă, de la Colegiul de Sănătate Publică al Universității George Mason din Statele Unite. Diferențele observate în ratele obezității între diversele grupuri rasiale și etnice sunt o realitate, adică există aceste diferențe. Firește că e vorba și despre accesul la o alimentație mai sănătoasă, la, nu știu, condiții de trai mai bune, la felul în care îți poți controla sau nu greutatea, la felul în care îți poți întreține condiția fizică și, în plus, se pare că se adaugă și această componentă rasială și etnică. Și mă gândesc oare în ce măsură toate astea depind și de cultura din care provenim, pentru că sunt culturi în care, nu știu, mâncatul are alte valențe. Da, influențează factorii culturali sub diverse aspecte, influențează starea de sănătate și având în vedere că da, sunt foarte mult legați factorii alimentari, felul în care mâncăm și ce anume mâncăm și când și cum și la ce ore. Cum să spun, acestea sunt elemente care țin în mod clar de aceste particularități culturale. Și ele trebuie luate în calcul în momentul în care discutăm despre diverse tipuri de intervenții. Acum există un trend puternic ascendent pentru obezitate, numărul de cazuri crește continuu de ani buni, indiferent de categoria de vârstă. Și acest fenomen se întâmplă practic dacă ne uităm din mai multe perspective, categorie de vârstă, sexe, rasă și așa mai departe. E un trend general. Foarte important este să răspundem corect la întrebarea cum facem să inversăm acest trend. Iar din acest punct de vedere va fi nevoie să găsim acele tipuri de intervenții
țintite pe caracteristicile unor grupuri sociale, etnice, ale unor comunități, aspecte pe care le găsim în unele cartiere, dar poate nu le găsim în alte cartiere. Obezitatea apare ca urmare a unui cumul de factori și diverse contexte sociale și comunitare. Este o foarte mare greșeală să îi învinuim pe oamenii care au kilograme în plus, că au kilograme în plus. Și abordarea corectă este să încercăm să înțelegem care sunt factorii esențial determinanți, ideal la nivel individual, dar ce cred că poate fi făcut este măcar la nivelul unor comunități. Și exact cum spuneați, sunt cartiere în care, eu știu, spațiul verde este foarte limitat. Sunt cartiere care nu favorizează pentru că nu există, eu știu, terenul de sport sau alte zone în care oamenii ar putea să facă mișcare și atunci favorizează apariția obezității. Dacă vorbim despre componenta alimentară, e știut faptul că acolo unde sunt mai puține piețe de fructe și legume și sunt mai multe supermarketuri sau magazine care vând fast food sau alimente ultraprocesate, incidența este mai mare, incidența obezității este mai mare. Dacă ne referim la copii, expunerea acestora la medii digitale, la reclame sau conținut creat de influencer pe diverse rețele sociale și care promovează genul acesta de comportamente, asta se corelează cu creșterea obezității. Prezența unor magazine care vând alimente ultraprocesate, băuturi dulci și așa mai departe, în proximitatea școlilor. De asemenea, e un factor care influențează obezitatea. De asemenea, la nivelul familiilor, evident că dacă părinții sunt obezi, probabilitatea ca și copiii să fie obezi este de asemenea mare. Deci, iată cât de mulți factori și am numit doar câțiva, care nu țin de caracteristicile biologice individuale, ci țin pur și simplu de ceea ce este în jurul nostru. Iată cât de mulți și cât de diversi sunt acești factori. Și e de la sine înțeles că, de exemplu, dacă vrem să atingem subiectul obezității infantile, avem nevoie de un tip de intervenții și nu le putem face fără a ține cont de context. De exemplu, este inutil să mergem cu ore de educație nutrițională în școli, să distribuim de flyere, nu, în școli, dar o școală să fie înconjurată de 6 magazine unde fructele apar doar în reclame pe geamuri. E un exemplu, poate e dus la extrem, dar am încercat ca să fac lucrurile mult mai clare. Și de aceea și intervențiile trebuie făcute într-un sens mult mai larg, iar aceste intervenții nu pot să fie făcute doar de o singură organizație sau un tip de organizație. Și e nevoie de o colaborare între autoritățile de sănătate, cele centrale, cele locale, dar și de autorități locale care au responsabilitatea pe administrarea școlilor, pe spațiu public, pe zona de parcuri, de zone de agrement sau de activitate fizică. Și ultimul subiect la care ne oprim astăzi este legat de cancerul de prostată. Citez: cancerul de prostată supradiagnosticat în Uniunea Europeană. Testarea PSA, adică testarea antigen specific prostatic, ar trebui integrată în programele de screening organizate după recomandările europene. Am încheiat citatul și mai citez un fragment din articol. Cercetarea pe baza căreia s-a ajuns la această concluzie atrage atenția asupra riscurilor testării PSA efectuate fără un program structurat de screening, care poate duce la supradiagnosticare și tratamente inutile. Am încheiat citatul. Să înțelegem așadar că testarea aceasta PSA nu este relevantă 100% sau că nu ne putem baza doar pe testarea PSA?
Da, a doua afirmație este cea corectă. Da, nu ne putem baza doar pe valoarea PSA, așa cum s-a crezut foarte mult timp. Și de aceea recomandările actualizate ale Consiliului Uniunii Europene, despre care noi am vorbit în ultimii 2 ani, spun tocmai acest lucru, că PSA-ul trebuie să fie asociat cu realizarea unui RMN în situația în care PSA-ul este ridicat, are o valoare crescută. Aceasta este recomandarea pentru programele de screening. Deci, cu alte cuvinte, dacă imaginăm un program de screening, el n-ar trebui să mai presupună, cum a fost cazul în unele țări până acum, doar testarea PSA-ului, pentru că doar această testare poate să inducă rezultate fals pozitive sau motive de îngrijorare exagerate. PSA-ul, după cum îi spune și numele, este un marker specific pentru prostată, nu este un marker specific pentru cancerul de prostată. Deci, cu alte cuvinte, bolile ale prostatei care pot să fie maligne, cum este cancerul, sau benigne, cum este adenomul de prostată, sau inflamatorii, prostatitele, toate acestea pot să determine creșterea PSA-ului. Și atunci, identificând o valoare crescută a PSA-ului, n-ar trebui să ne gândim imediat că este un cancer de prostată, pentru că mai avem cel puțin două categorii de afectări ale prostatei care pot să ducă la o valoare crescută a PSA-ului. Și de aceea avem nevoie de analize suplimentare, cum este cazul acestui RMN, care ar trebui să fie făcut înainte de recomandarea biopsiei în vederea stabilirii diagnosticului. Apoi, în situația în care se exclud celelalte cazuri și cauza este cancerul de prostată, aici, de asemenea, este importantă stabilirea scorului care arată gravitatea sau riscul de progresie nefavorabilă a bolii. Și aici chiar se știe că un număr important de cazuri, de fapt, sunt forme cu evoluție foarte, foarte lentă, care nu necesită altceva decât o supraveghere activă, nu necesită tratament, ci necesită vizite regulate conform unui protocol la medic. Deci, e de asemenea înțeles că dacă testăm PSA-ul și ajungem în situația asta, e nevoie de instituirea conduitei corecte, în comparație, sigur, cu formele care au un risc de progresie rapidă, de evoluție nefavorabilă, în care intervenția chirurgicală, de radioterapie, chimio, tratamente hormonale, deci tratamente sofisticate trebuie făcute. E important să ne uităm la tot acest tablou dacă vorbim despre screening, pentru că, am mai spus-o, screeningul implică persoane care sunt sănătoase sau care au doar un risc, și atunci, în momentul în care intră într-un program de screening, pe de-o parte, oamenii trebuie informați la ce anume ar trebui să se aștepte. După care, în funcție de aceste rezultate, trebuie să aibă acces la tot acest traseu pe care l-am explicat înainte, în funcție de ceea ce se determină pas cu pas prin analize medicale. De aceea este o provocare implementarea recomandărilor actualizate ale Consiliului, pentru că privirea clasică asupra PSA-ului a fost pe ideea aceasta, este un marker care indică un cancer de prostată. Aș mai spune un lucru aici, și anume că pentru că articolul vorbește despre testarea oportunistă a PSA-ului, cu alte cuvinte, da, bărbați care își măsoară la recomandarea medicului de familie sau din proprie inițiativă valorile PSA, e important de spus că trebuie aceste valori urmărite în dinamică, trebuie urmărite de la o măsurătoare la alta, iar această dinamică de foarte multe ori poate să dea indicii mult mai precise decât o valoare a PSA-ului care la un anumit moment ar putea să fie ridicată. Articolul vorbește sau menționează așa, strategiile corecte, cum ar fi RMN-ul pre-biopsie și biopsiile țintite, ar putea reduce impactul supradiagnosticării.
Da, ca să faci RMN prebiopsie, înseamnă că, sau ar trebui să ai o suspiciune, nu? Pe care o ai pe baza, nu pe baza PSA-ului? Ba da, pe baza valorii PSA-ului, care valoare poate să fie semnificativ crescută, dacă persoana respectivă a făcut pentru prima dată, de exemplu, o testare sau pentru prima dată după mult timp, e o valoare crescută și atunci, da, are indicația asta. Sau mai este al doilea scenariu, în care se remarcă, dacă și-a testat și anterior, se remarcă la un moment dat o creștere care poate să fie, poate nu atât de mare cum este, eu știu, o valoare dacă determină o singură dată și persoana în situația asta, dar dacă, măsurând în dinamică, la un moment dat constați un trend de creștere, da, se poate recomanda RMN-ul prebiopsie. Și recomandarea pentru RMN ține și de, să spun, asigurarea unui confort ridicat pacientului, pentru că RMN-ul poate să confirme sau nu suspiciunea. Deci, din totalul de persoane care au PSA crescut sau PSA crescut în comparație cu determinări anterioare, din acest total de persoane, în urma examenului RMN, o proporție nu va avea indicația de biopsie. Ceea ce este important, gândiți-vă la ceea ce am spus mai devreme, comparativ cu abordarea pe care o știm clasic, în care identificarea, determinarea unei valori crescute a PSA indică imediat biopsia. Dar o valoare constant mare, ridicată a PSA-ului, nu știu dacă neapărat mare, este Asta e un. o indicație pentru RMN prebiopsie sau, dacă nu este disponibil, chiar, pentru biopsie. Pentru că aici, da, trebuie să spunem și acest lucru. Analiza RMN-ului ar putea să nu fie disponibilă tot timpul sau oriunde. Nu se poate face în toate spitalele, de exemplu, care se poate determina PSA-ul. Și atunci putem să avem niște bariere de acces la RMN, disponibilitatea aparatului, funcționarea acestuia, eventual și prioritizarea și fondurile, sunt și costuri asociate, evident, cu aceste analize. Foarte interesant subiectul acesta, articolul pe raportul de gardă, acolo încă multe, multe, multe alte articole. Mulțumesc foarte mult, domnule doctor Marius Ciantă. Ne reauzim săptămâna viitoare. Mulțumesc și eu și să ne auzim cu bine săptămâna viitoare.